Luptătorii anticomuniști de la Izvern au fost comemorați în acest sfârșit de săptămână. Zeci de locuitori ai comunei au participat la slujba de pomenire ce a fost oficiată de preasfințitul Nicodim, episcopul Severinului și Strehaiei. La ceremonie a participat și primarul Ionu Stoican, care a ținut să aducă un omagiu luptătorilor anticomuniști care s-au sacrificat pentru dreptate și libertate. În comuna Izverna au fost comemorați luptătorii anticomuniști în acest sfârșit de săptămână. Sfânta liturghie a fost săvârșită în pridvorul Bisericii Parohiale din Izverna, apoi a fost oficiată slujba parastasului pentru cei care s-au sacrificat în lupta lor împotriva comunismului. Însuși, Doamne, odihnește sufletele adormiților robilor Tăi, Eugen, Ion, Gheorghe, Victor, preotul și Ilie, preotul. Cei patru veniseră aici în ideea să-l găsească pe unul dintre tinerii care se alăturase mișcărilor de partizani cu ceva vreme înainte. Este vorba de tânărul învățător Vasile Luță, care locuia la Titerlești, în apropiere de Baia de Aramă. Acestui băiat îi murise mama de curând, iar tatăl său părăsise zona și se retrăsese la Florești. Preasfințitul Nicodim, episcopul Severinului și Strehaiei, a subliniat importanța acestui eveniment în viața comunității, precum și obligația noastră a tuturor de a cinsti memoria celor care au luptat pentru dreptate și libertate. Sunt convins că s-au scris și despre aceștia, de cei care au cercetat și-au scris despre suferințele ce le-au îndurat pe nedrept. Foarte mulți fii ai poporului nostru, locuitori din sate și orașe, intelectuali, dintre care un loc de frunte l-au reprezentat slujitorii Sfintelor Altare. Dumnezeu să-i așeze în ceata dreptilor. Tot acum, grupul moștenitorii alcătuit din elevii care învață la Izverna au susținut un emoționant program artistic. Acasă-i România, acasă-i tricolorul, suntem una cu țara, că noi suntem poporul. La eveniment a fost prezent și primarul Ionuț Stoican, care a ținut să aducă un omagiu luptătorilor anticomuniști. Renașterea speranței și a spiritului civic în România postcomunistă și-a avut deosebire rădăcina în sacrificiul deținuților politici. Privind către jertfa lor, generațiile de astăzi înțeleg că nimic nu este mai de preț decât libertatea și democrația. Cu atât mai mult avem datoria astăzi să ne aducem aminte de cei care au luptat pentru valorile care guvernează societatea democratică de acum și să milităm pentru condamnarea cu hotărâre a abuzurilor și crimelor comise în timpul regimului comunist. Cu acest prilej au fost pomeniți și eroii care s-au jertfit pe câmpul de luptă pentru întregirea României, precum și preoții Victor Doman de la parohia Izverna și Ilie Izverceanu de la Busești, care au suferit în temnițele comuniste.